becăim și căutăm vama din Uruguay, ne-am întors din Brazilia. Nu ne dăm seama exact unde ar fi punctul de trecere a frontierei. Totul e așa, parcă treci când vrei. Am intrat în Brazilia, intram în Uruguay. Trebuie să căutăm aduana uruguaiană, ca să totuși să ne punem ștampila, să nu fie dubios. Se pare că vama uruguaiană e la 4 km distanță de cea braziliană. Dar ele se află într-un oraș amândouă și umbli așa de plin în oraș. Nu-ți dai seama exact în care țară ești. Sperăm că nu vor fi probleme acum în partea uruguaiană. Avem două intrări și nicio ieșire. Suntem în două țări în același timp. Am obținut și ștampila de ieșire din Uruguay. Acum avem și ștampila de intrare în Brazilia, dar ne mai oprim să ne valideze și importul mașinii. E o situație cam ciudată, da? Vedem cum se termină. Am asistat la cea mai lejeră intrare într-o vamă. Da, am reușit și ne-am luat ștampile și din ambele părți. Niciun control, nimic, lume foarte relaxată, nicio barieră, intri, ieși. Că poți să treci într-o țară în alta fără nicio ștampilă. Dar noi am luat ștampilele, da, mai avem testat în Brazilia. Deci, de acum am început capitolul Brazilia. Vremea e la fel, ca și 400 de metri în urmă. Sperăm că nu va fi ca la televizor. Cât eram în punctul de trecere, m-am uitat la televizor și în zona asta arăta rafale de vânt până la 100 de km/h. Noroc că e greu oară. Rețeta serii orez cu Choritos, cred că sunt scoici, după poză. Și ca desert, același orez cu dulce de lege, stilul colonial. Un lucru foarte bun în Argentina, alcool etilic de 96 de grade, care este foarte ieftin. Nu de băut, de curățat, dezinfectat. Dar nu merge și de băut? Ba da. Putem să strângem niște fructe și facem o fructată. Deci am dat drumul la bucătărie pe seara asta. Vedem ce iese. După o noapte răcoroasă, a doua noapte în Brazilia, a fost cam 4 grade Celsius. Ne-am trezit bine dispuși, eu sunt un pic răcit, dar Darius este în formă și s-a apucat să spere un pic vasele. Marea noastră mirare a fost că apa care iese din copac este caldă. Și peisajul general frumos. Seamănă ușor cu România, mai puțin palmieri, eucalipții, orezăriile, asfaltul denivelat și cu șoferii, seamănă cu România.
Prima zi în Brazilia și avem un pic de aer în motorină, așa că am decis să intervenim și să căutăm vinovatul. Vom pune compresorul, vom face un pic de presiune pe instalație și vedem când ne curge. Deocamdată Brazilia arată ca la noi. Dacă tot e frumos afară, zis să sărbătorim cu o mecanică, nu? Ca un Lego. Un Lego de copii mari. Cum se cheamă chestia asta care desfaci tu? Furtulao. Brasilero. Ne-am dat seama că noi știm să vorbim braziliană. Punem A, O, U la fiecare cuvânt și vorbim braziliană. Gata, am terminat cu mecanica, se pare că merge. Deocamdată treaba e în grafic. Și azi, a doua zi de când suntem în Brazilia, avem un pic de soare. Să vedem dacă reușim să continuăm în acest mod însorat.
Peisajul s-a îmbunătățit. S-a îmbunătățit și vremea. Bine, și noi am urcat cam 700 de km spre nord, ceea ce e bine în această emisferă. Și eu parcă sunt mai puțin răcit. Mașina merge. Bine, nici nu am supus-o la mari eforturi. Important e că merge. Ea se strică oricum. Îi dăm spre Rio sau Paulo. Iar spre deosebire de ieri, locul de campare s-a îmbunătățit puternic. Nu mai stăm în nicio benzinărie. Stăm chiar pe malul oceanului. Și pentru că suntem în extra sezon, nu avem concurență pe plajă. Meniul serii cartofi prăjiți cu cârnați. O salbă de cârnați. Ce bogăție. Am mai mâncat carne de 3 zile. Era și timp. Ceaiul, iese soarele. A sosit momentul pentru rubrica degustarea unui fruct străin. Azi vom încerca maracuia braziliană. Nu știu cum să-l tai. Las că-l tai ei. Să procedem cu tăietura. Cam în altă masă. Alta n-am. Mai dulce, dar e bun. E foarte fructat. Café? Café? Maracuja. Ah, maracujá. Bom, Silvio. Tudo bom? Desculpe incomodar vocês. O carro é muito bonito. Romano. Ah, é? Auto romano. Sim. Aro. Vocês são da onde? No Romania.
Da Romênia? Sim. Ah, é? Olha! Expedição. Ushuaia do Alasca. É mesmo? 2 anos. Que maravilha, parabéns! Parabéns, congratulations, hein? Very, very cool. My dream. Yeah. Yeah, my dream. I'm like this. This car is ex-transporte escolar. Ah, é? Yeah. Old transport. Lindo, lindo. I'm military. Yeah. But when you drive here, I can see you. Ah. your car. I'm Posso like. ver? I'm like. Posso ver? We Olhada ali, ó. Vem. She's likes it. yeah. If you want to see, go inside. to No see. problem? No. Go to see inside. Excuse me. No Oh, problem. deixa eu dar uma olhada aí, muito bonito. É uma casa, né? Oi, peraí. Se pare că trebuie să țin singur rubrica, atâta timp cât Ștefan trebuie să aibă grijă de noi invitat. Culoarea este un oranj destul de plăcut, cu multe semințe care pot fi ingerate. Și un suc foarte acrișor. Olha que show. Acrișor, dar subtat. Pare că avem noroc în această localitate. Am fost invitați de un cuplu, de un domn și o doamnă. El este fotograf. Am fost invitați să-i vizităm acasă. Facem un duș, mai povestim. Se pare că am nimerit în cea mai ospitalieră zonă. Toată lumea te salută, toată lumea e foarte respectuoasă. E destul de dubios pentru noi. Pentru că, na, știam că Brazilia este campioană la violență. De câte am înțeles, nu în zona aceasta, un pic mai încolo, São Paulo și Rio. Sperăm să nu aflăm chiar noi. Vom vedea când vom ajunge acolo. Este vorba despre acest minunat colier care ține vasul de la pompa de servo. Da. Ce să facem? Noroc, avem sârmă. Nu știu de unde e sârmă, nu mi-aduc aminte, dar arată bine. Înlocuim colierul pentru moment cu sârmă și vom băga un alt colier.
rezolvat problema cu pompa de servo, o mare legătură de sârmă și acum mergem să ne întâlnim cu cuplul. Welcome. Welcome. Welcome my simple house. Ali tá escrito, ó, no tapete. Ó, ali ali. Welcome. Se pare că nu am nimerit într-un loc rău. Silvio chiar stă într-o locație drăguță. Îi trece râu prin spatele curții și hrănește colibrii în copacul de papaie de lângă. Mergem să hrănim peștele. Pește. Cred că te distragi foarte mult. Really? Yeah? Yes? Porque tá frio, Elaine. Desculpa. Não, deu. Fim, menos. Daqui a pouco tu vai até jogar com a gente, tá? Depois fica bonito. The fishes are small, but big fishes there. Os grandes, ó, Yeah, yeah. Big fish. ó, o grande tá lá, ó. Vai ter que ser assim. Tá quente, tá quente, tá quente. Mas já tá quente, tá? Molho de soja. É, isso aí eles conhecem. Né? Torresmo. Please. Não é legal. Dimineața. Aseară am fost într-un bar cu Silvio, cu Darius și cu soția lui. Soția cu Silvio, nu cu Darius. Nu s-a însurat cu Darius. Azi, prima zi cu adevărat călduroasă. Și îmi place, sunt ca o reptilă, stau la soare. Azi vom merge în excursie. Silvio ne va duce în zona montană și la un prieten de-al lui din zona rurală. Să vedem porcul, găinile. Tu quer o coisa aí, Elaine? O quê? O tatu e cova, tu quer aí?
Drácula. Aí, garoto. Da Romênia. Sou lá da Romênia. Como é que vai? Bom dia. Bom. E daí, tudo certinho? Ah, tirando as ressacas, né? É das duas vistas. E aí? Aí sou cataracta. Não, foi paulada mesmo que deram. Paulada. Da puta. Castrei faz 10 dias. Alemão apresenta o Michael Jackson que está vivo para eles. Daqui a foto do Silvio, né? Ele vai apresentar para vocês o Michael Jackson. Michael Jackson. Não é. É? Michael Jackson. Essa foto aqui vale Bob Marley. Vai, Marco. Michael, vem cá. Olha lá. Por aqui, vem cá. Vem. Força. Ele tem que me embalar. Desce. Não, ele não faz nada. Michael, vem aqui, velho. Ele não consegue mais. Não consegue? Tá mais velhinho já, né? Companheirão de muito tempo. Tá aberto ali, foi aberto agora, dá uma varandinha, querem olhar ali? Yeah. Tatu? Tatu. This is piranha. Yes, it's a piranha. It's a piranha. Onça. Small onça. Jaguar. Ah, jaguar. Snake. Cobra. Eu não queria viver nesse tempo. Não. Gostaram das porcarias velhas? Adorado. Olha, eu vou cortar um salaminho, um torresminho. Ei, vambora. Snake. Aí eu tô secando. É. Ó. Ó. Chega um pouco então. Só não vai lá pra frente. Não vai. Por isso que eu tô vendo tudo. Nós vamos esquecer. Tá lindo, né, cara? Vou deixar esse tempinho aí. Só daí tem uns valão lá que tem os valos. Vai parar certo, Daí tem um carreirinho, daí passa o carreirinho, daí já pega A esquerda. Aquele mareirado ali, Mas a estrada pro Mirante está aberta, a estradinha está aberta? Tá, a estradinha tá, só não passa Ah, amanhã abre o negócio. É, isso aqui lá no país dele não existe isso aqui. Será que И ракет, и кауцик din 300 de zahăr. Mas está fi sirop. Dar nu dat în cap. No strong. No strong. I thought it didn't have alcohol, that's why. No, it's good. It's a very good taste. I know, but no strong. Yeah. Aqui, ó. Here. That is. Prova. Os peitos pegar devagar. Devagar, hein? Pega. Toma. Okay, yeah. Tem tonto aqui hoje. Vai, tonto? Ele não dirige, então não tem problema, ele pode ficar todo. It's good. That one, it has more flavor. More flavor, but it's more powerful. This is more refined. Yes. Joga mais pra frente, bota Ce e aici? Nu vă ați atrapalea aici? Cred că cârnațul de la șarpele de pe perete. Din șarpe. Você tem com a gente, pega aquela cadeira.
Eu tô sendo lá com o outro. Cara, não queria te atrapalhar, cara. Não, na boa, na boa. Estamos juntos? Tá na moda? Tá na moda? Não te anima, não. Você tá querendo. Am început de bine. Am început de dimineață bine. Cu rachiu de 300 de zahăr și cu cârnați. Probabil de porc. Tem que mostrar pra eles como faz, né? Nu arată rău. Și rachiul chiar e bun. Uleiul acela este iute. Hai. Foarte bun. Uma cerveja? Cerveja, beer? Yeah. Não, cervejinha não. Brahma. Obrigado. Sim. Pimenta, diga pra ele que é pimenta. Gadu. Um negócio em libras, como é que tá 5? Uns palhas que é? Această carne este foarte similară cu toba din România, doar că nu are usturoi. Vedem carne de porc și cred că un pic de gelatină. Ah, foi. Foarte bună, exact ca o tobă, doar că nu are usturoi. Meia-noite, meia hora da manhã, eu resolvi. O stingem cu bere și cu rachiu din 300 de zahăr. Tem uma fica deitado aqui, né? Daqui a pouco ele olha pra mim, tá na hora de fazer soninho, né? Ele levanta e dá uma boa noite pra turma. Geralmente não tem ninguém mesmo, né? Daí o bicho corre, vai lá numa caixinha, cisca. Vai bater um carro lá, Ele passou Avem ele și desertul. de Gordiano vai falar de uruguaiano. Ele, o Michael nem olhei. Todos eles, tá foda. Bateram o quê? Hã? Bateram no poste. Alune pisat, ca un praf de alune pisat. Halva? Halva? Foarte similar cu halvaua, care mai mult este alună. E dulce și sărat. Cred că poți mănânci două găleți de asta în anumite momente ale vieții. Conversa aí. Até depois, volta aí depois. Falou, tudo de bom aí. Abração, bom? Very good. Quem é? Am început în forță dimineața. Dá uns Am bico? băut rachiu din 300 de zahăr și am mâncat cârnați de Mas dá porc. pra subir, mas assim, ó, não tem Foi rău asfalto até pentru lá em sâmbătă cima não. dimineața. Pois é. Acum mergem la munte să ne prospătăm cu aer curat. Și diferența față de la țară la noi, în România, oamenii au o altă decență și nu au televizor, tot felul de posturi de căcat la care se uită. Oamenii stau, socializează, se simt bine, se relaxează. Am ajuns și în locul unde facem siesta. Frumos loc.
Na frente, na roda. Vai. Tem umas pedras meio altas, mas vai. Am ajuns la un alt prieten al lui Silviu. O atmosferă foarte caldă. Și la propriu și la figurat. Chiar interesant. Foarte similar cu cei din România. În zona rurală. Vamos fechar isso aí. Cuidado, né? Cuidado, vamos fechar. Vamos fechar ali que é melhor. Darius va efectua o degustare de țuică. Numai eu? Nu, și eu. Nu te las greu. Știu eu. Cred că puteam să bem gata. Ai, ai, ai. Saúde. E unul care împărțim sau două? Saúde. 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 Ai, meu Deus do céu. It's good. Vou subir a pé aqui. Aí fala lá, não, sobe a pé aqui. Subir até lá no topo. Foi muito bom. Tiramos bastante foto lá embaixo. Não precisa muita coisa. Vai passar. Bom, vai dar. Você veio pra bem pequenininha, né? Sai, é. Tchau. Dá tchau pro tio. Senta aí, senta, vamos conversar. Vamos conversar. Agora a estrada, fazendo a estrada bem larga. Tá bom, Elaine. Como é que é o nome disso aí? Araçá. Araçá. Araçá? Araçá. Araçá. Vedem, Ionuș. Chiar foarte frumos vizita la țară în Brazilia. É um tamanho menor da goiaba. Ah, it's similar to guayaba? Yes, Ah. yes. Deci are gust similar cu guava. Vedem acum la degustare. La rubrica să degustăm ceva azi. Tot n-am mâncat mandarini vreo 10 minute. Zic să reluăm operațiunea. Am azi la rubrica cum să ne rupem picioarele. Am mai încercat în Chile să alerg un lanț și nu ieși bine. Alergi pe cui acum? Exact. Ce se întâmplă aici? Suntem la gura unei peșteri în care au stat nativii indieni. Este foarte vechi. Este multă apă. Here. And the Indians. Yes. Eu vou ficar. Não, não. Are o șansă mult noroc și apă. Nu quer bater foto. Interesant. Să fac un șans. Exact la cap.
pare că am prins o sărbătoare. Orașul pare pustiu. Chiar e pustiu și deodată din senin 100 de motociclete. Miss fata de la țară. Cred. Avem aici temelia, băutura, pesmet și fructe de mare. Procesul, aici este produsul finit, iar aici se întâmplă prăjeala. Ok. Iarăși, un prânz corect. Ce părere ai? Să mai băgăm câteva zile vegetarian la prăjeală. Vedem. Îmi plac florile. S-au dus și cele 3 zile de pauză. Se a dus și vremea bună și caldă, dar vine alta. Brazilia, până la urmă. Plecăm de la Silvio și îi dăm în direcția SAO. Nu plecăm cu mâna goală de la Silvio. Ce? Am primit fructe. Vedem ce a primit Darius aici. O lată de pantofi de banane, de fapt. Și? Estamos começando a amadurecer, né? Ok. Isso. Acolo. Eles vieram? Antes eles banana, vieram. né? Și asta curte de... Carambola. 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 Valeu, meu amigo. Obrigado. Welcome to Brazil. Return to us. You are my friend, okay? You are my friend. Okay? Very welcome in my house. Obrigado. Prazer. Okay, Darius. Hugs, Darius. Tu back? Tu back and Thank you. Brazil. Return. Okay. Okay. Return. Okay, my friend. Okay. My house is your house. You are very welcome in our house. Okay? Obrigado. I'm very happy you stay here. So do I. Okay. Nu mă așteptam să pornească. Cred că am spălat-o și de asta. Chove chuva, chove sem parar. Chove chuva, chove sem parar. Pois eu vou fazer uma prece pra Deus Nosso Senhor, pra chuva parar de molhar o meu divino amor, que é muito lindo, é mais que o infinito, é puro e belo, inocente como a flor. Por favor, chuva ruim, não molhe mais o meu amor assim. Por favor, chuva